Bă, e verde, bă, e bine. A, gata, mă, hai că filmăm. Dar nu văd nimic ce filmez, frate. Wow! Bă, ați luat-o prea în față, bă, mi-era să nu cad, știi, cu camera. Știu, dar am zis că nu încep să mă duc. Bă, hai să facem chestii, mă. Nu, mă. Ia, bă, fă-mă un pic. Ce să fac? Fă atâta, doar să mă văd. Ce vezi? El este Vede-te. Bubu. El este Brânzi. Eu sunt. Omul cu 4 bețe. Îmi dau lacrimile în până. Bă, e prea mult soare și nu văd exact ce filmez aia chestia. Am încercat, no, cât de cât. Hai să văd că vedem.